Haide să îți spun ceva, om drag. Nu ai cum să știi unde te va pune viața, în ce circumstanțe, dar să știi un lucru cu siguranță. Nu este o greșeală. Poziția în care te găsești, această poziție este foarte importantă. Așa că fă-ți datoria cu încredere și iubire. Pentru că fiecare în felul său contribuie la această trezire globală. Deschide gura, spune ceea ce ai de spus. Asumă-ți existența pe acest pământ. Să știi că nu mai merge cu capul plecat. Nu mai merge să iei de bună orice teorie. Pur și simplu, ai ocazia să descoperi inteligența infinită pe care o ai. S-a aflat dintotdeauna în tine, dar cumva am lăsat-o până acum să fie acoperită de toate aceste păreri din exterior. Dar acum exteriorul, darul său, este de a-ți arăta, de a te inspira sau dimpotrivă de a-ți arăta exemple de așa nu. Poți să discerni între aceste lucruri. Ce este frumos, ce este minunat pe acest pământ, ce este sănătos. Poți să discerni. O știi. O știi în orice lucru, în orice situație. Ai înțelepciunea necesară să știi ce este cu adevărat bun și ce este mai puțin folositor pentru renașterea acestui pământ. Vezi că vorbesc la nivel global, la o scară cât mai mare, pentru că atât de mare este această transformare. Poate că încă nu ne este clar acest lucru, dar despre asta e vorba, dragule. Este vorba de o transformare pe toate nivelurile pe această planetă. Iar tu contribui la ea, contribui din plin, din locul în care te afli. De aceea ridică-ți nivelul conștiinței. Simte-ți picioarele pe pământ. Respiră. Ești în viață, în această viață. Ești un individ unic. Nu te-ai născut pentru a fi o marionetă a nimănui. Oricine ar pretinde acel cineva că este. Dumnezeu cel viu se află în tine. Asumă-ți asta, trăiește asta, exprimă asta, manifest-o în toate felurile și să vezi transformare, să vezi libertate, să vezi bucurie pe acest pământ. Totul e bine și totul va fi bine. Lasă orice urmă de frică deoparte. Capul sus. Pășește cu încredere.